ce a fost înainte, nu vă mai uitați la lucruri vechi trecute. Iată, eu voi face lucruri noi. Nu vă mai gândiți la ce a fost înainte, nu vă mai uitați la lucruri vechi trecute. Iată, eu voi face lucruri noi. Iar prin pustie, în locul uscate, va curge apă vie. Iată, eu voi face lucruri noi. Dau Duhul meu, vă îmbrac în putere, națiuni vor cunoaște căile mele. Iată, eu voi face lucruri noi cu voi.
slavă Ție, Doamne, toată milostința. Tu ești Jehova, Tu ești puterea, Tu ești dragostea, Tu ești pacea, Doamne. Îți mulțumim, Doamne. Jehova Ire, El e cu mine, când poartă grija mea. Jehova Rafa, mi-ai schimbat viața, îi simt vindecarea. Jehova Ire, El e cu mine, îmi poartă grija mea. Jehova Rafa, mi-ai schimbat viața, îi simt vindecarea. Tu ești Domnul cel puternic, Tu ești Dumnezeu cel veșnic, Iesua. Nimeni nu este ca Tine, nimeni nu este ca Tine, Iesua. Cel puternic, Tu ești Dumnezeu cel veșnic, Iesua. Nimeni nu este ca Tine, nimeni nu este ca Tine, Iesua. Jehova Ire, El e cu mine, îmi poartă grija mea. Jehova Rafa, mi-ai schimbat viața, îi simt vindecarea. Jehova Ire, El e cu mine, îmi poartă grija mea. Jehova Rafa, mi-ai schimbat viața, îi simt vindecarea. Domnul cel puternic, Tu ești Dumnezeu cel veșnic, Iesua. Nimeni nu este ca Tine, nimeni nu este ca Tine, Iesua. Tu ești Domnul cel puternic, Tu ești Dumnezeu cel veșnic, Iesua. Nimeni nu este ca Tine, nimeni nu este ca Tine, Iesua. Jehova Ire, El e cu mine, îmi poartă grija mea. Jehova Rafa, mi-ai schimbat viața, îi simt vindecarea.
viață, îți vindecarea. Jehova Ire, El e cu mine, îmi poartă grija mea. Jehova Rafa, mi-ai strigat viața, îți vindecarea. Domnul să vă binecuvinteze. Ce minunat este să fim împreună, ce minunat este să simțim prezența Domnului și să beneficiem de prezența Domnului. Iubiți frați și surori, mă bucur că împreună cu soția mea, cu Lidia, suntem din nou împreună acasă, împreună cu dumneavoastră. Ce minunat este să fim împreună. Noi avem istorie împreună. Cu fratele Mihai, cu fratele Ilie, noi am fost de la început. Și apoi toți cei care ați venit după aia. Nu putem să nu ne aducem aminte de părtășiile noastre, legătura noastră frățească, de rugăciunile noastre, de mesele noastre, de glumele noastre, de râsurile noastre. A fost minunat împreună și este minunat împreună. Și de aceea am venit ca să fim în continuare împreună. Pentru că ce minunat e să locuiască frații împreună, spune Psalmul 133. Acolo dă Domnul binecuvântare. Viață pentru veșnicie. Aleluia! Lasă, Doamne, roa Ta. Am citit-o de dimineață. Și unde lemnul să curgă pe capetele noastre, adică să avem mintea luminată, mintea curată, să curgă pe barba noastră, ca să nu vorbim ce nu trebuie, să vorbim numai sub influența Duhului Sfânt, și apoi să curgă pe veșmintele noastre, îmbrăcămintea noastră să fie una de neprihănire, să fim îmbrăcați cu Hristos, să fim cu haine albe, curate, să facem faptele, ca faptele sunt hainele de insubțire, faptele Sfinților. Domnul să ne ajute. Mesajul meu, deci, din această dimineață, este protecție divină. Într-un fel sau altul, am văzut în mâna Domnului protecția Domnului peste viața noastră și în cuvântul Domnului, privind în viața lui Israel, privind în viața apostolilor, vedem dovada divină a protecției divine și Dumnezeu este protecția supremă, să fie numele Lui. Deci vom vorbi din cuvântul Domnului, continuăm apoi bucuria în cântare, stăm la masa Domnului, iar după încheiere o să stăm un pic de vorbă, că vrem să rămânem împreună în unitate, în dragoste și în bucurie. Mi se pare că o să și gustăm ceva împreună și toate să fie pentru slava lui Dumnezeu. Orice gând îl facem rob ascultării de Hristos. Deci dacă vine un gând străin în mintea noastră, care să ne facă să nu-L privim pe Domnul Iisus sau să nu-i privim în dragoste pe frați, îl facem rob ascultării de Hristos. Slăvit să fie numele Domnului. Mesajul din care m-am inspirat și mă rog Domnului ca Domnul să ne dăruiască prin cuvântul Său o hrană, se găsește în 1 Petru, în capitolul 1, cu versetul 5. Voi sunteți păziți de puterea lui Dumnezeu prin credință, pentru mântuirea gata să fie descoperită în vremurile de apoi. Dacă ați remarcat, aici suntem păziți de puterea lui Dumnezeu. Și puterea lui Dumnezeu este mare, nespus de mare, noi nu putem să o imaginăm cât este de mare. Când puterea lui Dumnezeu a zis să fie, s-a arătat uscatul, s-a arătat și luna, și stelele, și soarele, și verdeața, și animalele, și peștii. El zice și ia ființă. Puterea lui noi nu putem să o concepem cât este de mare. Și puterea lui Dumnezeu ne păzește pe noi. Voi veți primi Duhul Sfânt, voi veți primi o putere când Duhul Sfânt va veni peste voi. Deci Dumnezeu, Tatăl, Fiul, Duhul Sfânt sunt trei persoane. Duhul Sfânt este o persoană. Dacă în Duhul Sfânt a venit puterea. Și puterea de la început a făcut ca biserica să crească, să se înmulțească cu ajutorul Duhului Sfânt. Și în vremurile acestea din urmă, când Anticristul stă să se arate, frați și surori, avem nevoie de putere. Doamne, revarsă puterea Ta peste noi. Dar cheia, dacă vedeți aici, este prin credință. Fără credință este cu neputință să fim plăcuți lui Dumnezeu. Fără credință, rugăciunea noastră nu trece de tavanul acesta. Fără credință, cântarea noastră nu are valoare, predica noastră nu are valoare, slujeața noastră de credință nu are valoare dacă nu avem credință. Aveți credință în mine, a spus Domnul Iisus, aveți credință în Tatăl, în Dumnezeu. Doamne, ajută-ne să avem credință. Dacă aveți credință, că
cât un bob de muștar și spui mută-te muntele, se mută. Acesta e cuvântul Domnului. Să avem credință. Mă aduc aminte de o ilustrație, am citit-o mai de mult. Cred că aici în Statele Unite, la unitate militară, era un băiat venit de la țară, dar credincios. Și știți când credincioșii, oricând cei din lume, ei râde un credincios. Că ei au impresia că credinciosul e înapoiat, nu știe multe, el știe numai Biblie și Dumnezeu și rugăciune, iar ăștia din lume știu să trăiască viața. Și așa era și cu băiatul ăsta. Și nu numai că colegii lui, soldații, dar și capitanul și ofițerii, și ei râdeau de acest credincios. Probabil că cunoașteți ilustrația care arată cât de mare e credința. Și într-o zi, ca să își bată joc de acest frate credincios, l-au pus, băi băiete, mută mașina aia de acolo, dincolo. Și el era de la țară, el nu avea driver license, nu știa să conducă, și el s-a gândit că asta e marea lui problemă. Dacă credinciosul, orice problemă are, el să roagă. Și el s-a pus și s-a rugat, Doamne, mută mașina asta de aici acolo. Și ceilalți se uitau și râdeau să vadă acum ce va face Dumnezeul lui. Și mașina, la urmarea credinței lui, s-a luat și s-a mutat. Și dintr-o dată un gălbenit capitan s-au speriat și au început să plângă și el nu știa ce se întâmplă. Au venit comandantul și au ridicat capota și motorul nici, mașina nici nu avea motor. Dar credința mută munții, dar nu e o mașină. Deci, frate și soră, haideți să-l vedem pe el mare. Suntem păziți de puterea lui prin credință. Dumnezeu să ne ajute să avem credință. Amin. Mă aduc aminte de o altă ilustrație că vedeți creștinii, copiii Domnului, ei întotdeauna depind de Domnul, să roagă lui Dumnezeu, să laudă cu Dumnezeu. Și fratele Costică Petroae ne povestea de o ilustrație, de o întâmplare care s-a întâmplat la ei la mină. Și acolo credincioșii erau batjocoriți. Și când s-au venit, erau în mină și s-au pus oamenii să mănânce, fiecare și-a scos mâncarea lui, credinciosul și-a scos și el mâncarea lui, s-a întins acolo și credinciosul nu spune să mănânce înainte ca să se roage. Și închis ochii și a început să se roage și în timp ce se ruga, a venit un șobolan și i-a luat mâncarea și a fugit. Și atunci oamenii din lume, Dumnezeul lui, el se roagă și șobolanul i-a luat mâncarea. Și fratele a fugit după șobolan ca să ia mâncarea, că nu poți să lucrezi în mină fără să mănânci. Și în timp ce el a fugit să-și ia mâncarea, s-a prăbușit tavanul, s-a prăbușit mina peste ei și toți au murit. Dar fratele a scăpat pentru că are un Dumnezeu. Voi sunteți păziți de puterea lui Dumnezeu? Dar el nu s-a rușinat cu Dumnezeul lui. El a avut mâncarea și a vrut să o binecuvinteze, să mulțumească lui Dumnezeu pentru ea și apoi Dumnezeu și-a arătat puterea lui și mare, slăvit să fie numele Domnului. Deci noi suntem păziți prin credință de puterea lui Dumnezeu. Și acum când se pare că, poate ați auzit că ieri un balon de spionaj chinezesc a venit peste America. Fainele au decis să-l dea jos. Dar se pare că atacurile vor fi mari și se pare că așa să ajunge la atacuri nucleare. Nu știm ce va fi în lumea aceasta. Dar voi, fraților, noi, copiii Domnului, suntem păziți de puterea lui Dumnezeu. Și iată cuvântul Domnului, Apocalipsa 3:10. Fiindcă ai păzit cuvântul răbdării mele, te voi păzi și eu de ceasul încercării, care are să vină peste lumea întreagă, ca să încerce pe locuitorii pământului. Urmează să vină, frați și surori, o încercare care va merge peste toți locuitorii pământului. Dar în special, pentru copiii Domnului, va fi o vreme foarte grea. Domnul Iisus ne vorbește în Luca, în capitolul 21, că vor fi vremuri așa de grele, cum n-au fost de când este lumea și nici nu mai vor mai fi după aceea. Vor fi vreme de strâmtorare. Când fratele va da la moarte pe fratele său, tatăl va da la moarte pe fiul său. Vor fi niște legi atât de aspre, atât de categorice și asta urmează să vină. Dar acum nu mă uitați-vă, ăștia cu mască. Ce furiați erau ei împotriva noastră dacă noi nu purtam mască? Am întâlnit cu oameni, și vreau să le întâlnit prin Homblicuș. Domnule, să ne ia la bătaie, nu așa ceva, că noi nu avem mască. Ăștia, când vine vremea, ăștia ne omoară. Iată ce spune cuvântul Domnului. Foarte curând, fiara va primi putere. Apocalipsa 13. I s-a dat stăpânire
peste orice seminție, peste orice norod, peste orice limbă și peste orice neam. Toți locuitorii pământului se vor închina, toți aceia căror nume n-a fost scris în cartea vieții mielului. Dar ascultați acum. 13:10. Legea categorică, dură, dictatura care va fi atunci. Cine duce pe alții în robie, va merge și el în robie. Cine ucide cu sabia, trebuie să fie ucis cu sabia. Aici este răbdarea și credința Sfinților. Doamne, ajută-ne să nu ne lepădăm. Când a venit legea să nu ne închinăm, 2 luni am stat și noi acasă, am făcut părtășiri prin zon. Dar nu ne-a satisfăcut. Am venit împotriva legilor lor și ne-am adunat și ne-am bucurat și mulțumim Domnului că nu ne-a făcut nimeni. Deci, frați și surori, nu știm cum o să vină în continuare, dar noi îl iubim pe Domnul. Amin. Lui Daniel i s-a spus să nu se mai roage. Dar el nu a ascultat de poruncă, pentru că rugăciunea pentru el era respirație, era aer, era esențială. Și ca și mai înainte, a deschis geamurile, n-a pus, noi pe vremea comuniștilor puneam pernele geam să nu ne audă comuniștii. Dar el a deschis geamurile și cum avea eu obiceiul, a continuat să se roage. Știți că l-au luat și l-au aruncat în groapa cu lei? Și ar fi vrut împăratul să scape, dar legea odată dată nu mai poate fi schimbată. Dar Dumnezeu îi apără și păzește pe ai săi. Și pe Daniel l-au păzit și apoi cei care l-au părât pe el au fost ei și cu familiile lor aruncați la fiară și nici nu au ajuns să fugă gropii, că au fost și sfârșiați. Frați și surori, ce mare putere Dumnezeu care ne păzește pe noi, care l-a păzit pe Daniel. Deci, frați și surori, să nu ne lepădăm de Domnul. Să avem credință în El, să păzim cuvântul răbdării. Deci, dacă e vorba de răbdare, prin răbdarea voastră, spune Domnul Iisus, vă veți câștiga sufletele. Să ne ajute Domnul să răbdăm. Poate trebuie să răbdăm de foame, poate trebuie să răbdăm de sete, poate trebuie să răbdăm bătăi și batjocuri. Nu știu ce va trebui să răbdăm, dar merită. Merită pentru că ne așteaptă dincolo o veșnicia. Iată ce spune cuvântul Domnului. Isaia 43:2. Dacă vei trece prin ape, eu voi fi cu tine și râurile nu te vor înneca. Dacă vei merge prin foc, nu te va arde și flacăra nu te va aprinde. Și acum noi am văzut, cei care aveți neamuri din California, și am văzut pe YouTube și în internet ce sunt cei inundați au fost în California, cum luau casele, luau vile din alea mari și mașini și animale și cum le duceau. Făgăduința Domnului este că dacă vei trece prin ape, râurile nu te vor neca. Când vine râul acela, groasa aceea aduce moartea. Făgăduința Domnului voi fi cu tine. Dacă vei intra în foc, și acum focul este și fizic, cum a fost Shadrach, Mesach și Abednego, dar e și focul încercărilor. Și câteodată ajungem pe la spitale și cunoașteți noastră cum am ajuns și noi și trăim și trecem prin necazuri în focul încercărilor. El nu te arde. El arde numai scura. Că El vrea să ne facă pe noi aur curat. Doamne, ajută-ne, când a venit potopul apelor în timpul lui Noe, neprihănitul, Noe și Lot au fost scăpat de foc, dar Noe a fost salvat pentru că el a ascultat de Dumnezeu. Gândiți-vă cât de absurd a fost pentru Noe să creadă cuvântul Domnului. Pe vremea aia nu era ploaie. Noi mai vedem aici în Corlan, vedem ploaie foarte des. O rouă ieșea și uda fața pământului și făcea pământul să rodească. Și vine Noe și spune, Dumnezeu va aduce ploaie. Normal că o oamenii de el. 120 de ani face corabia, gata corabia și intră în corabie și mai trec încă 7 zile. Și acum mă gândesc cum o fi râs oamenii de el. Dar a 7-a zi, Domnul a închis ușa acolo. Și apoi a venit ploaia 40 de zile și 40 de nopți. S-au deschis adâncurile, s-au deschis cerurile. Și ar fi vrut atunci oamenii să intre în corabie, dar Domnul a închis ușa acolo. Corabia n-avea geamuri să poată să intre pe geamuri, dar avea o fereastră sus. Și Dumnezeu pe noi l-a salvat. A avut credință, să avem credință, a avut legătura cu cerul, a ascultat de porunca lui Dumnezeu. Și Dumnezeu să ne ajute și pe noi, pentru că așa spune cuvântul Domnului Evrei 11:7, prin credință noi, când a fost înștiințat de Dumnezeu despre lucrurile care nu se vedeau și erau greu de crezut și de acceptat, El a fost salvat
și un mare număr cu el, 7 împreună cu el, 8 de toți. Dar ce spune Domnul Iisus în Luca 17:27? La fel, Aidoma, cum a fost în timpul lui, va fi și în timpul că va veni Domnul Iisus. Mâncau, beau, se însurau, se măritau, până în ziua când a intrat în Noe în corabie, așa va fi și la venirea Fiului Omului. Deci, frați și surori, cheia este să avem credință, dar să fim gata. Doamne, ajută-ne să fim gata. Amin. Frați și surori, avem pe pământul acesta de dus o luptă. Trebuie să ne luptăm câteodată când suntem obosiți în adunare cu somn. Trebuie să ne luptăm cu gândurile care vin în mintea noastră. Trebuie să ne luptăm nu cu carnea și cu sângele, cu căpeteniile, cu duhurile care sunt în locurile cerești. Deci trebuie să ne luptăm, avem de dus o luptă. Și Apocalipsa 2:7 spune așa: celui ce va birui, îi voi da să mănânce din pomul vieții care este în raiul lui Dumnezeu. Apocalipsa 2:17, celui ce va birui, îi voi da să mănânce din mana ascunsă și îi voi da o piatră albă. Gândiți-vă ce e asta, frați și surori. Pe piatra aceasta este un nume nou, pe care nu știe nimeni, numai cel care îl primește și cel care l-a dat. E o cheie specială, e un card special, pe care Domnul îl va da celui care va birui. Deci se merită să... Voi nu v-ați împotrivit până la sânge. Haideți să ne împotrivim diavolului tare în credință și el va pleca de la noi. Haideți să ne împotrivim firii noastre, că firea poftește împotriva Duhului și Duhul împotriva firii. Cine seamănă firea pământească, culege putrezirea. Cine seamănă în Duhul, va culege viață veșnică. Dacă noi culegem în fire, firea ne îndeamnă să dăm cu pumnul în masă, firea ne îndeamnă să ne îmbuibăm cu mâncare și băutură. Și Domnul Iisus ne avertizează că la venirea Lui, băgați de seamă, rugați-vă și vegheați, ca să nu vi se îngreuneze inimile cu mâncare și băutură. Și aici e problema. În America avem atâta mâncare și atâta băutură și atâta fire, haideți să avem grijă. Că celui ce va birui va primi toate lucrurile acestea. Apocalipsa 2:26. Celui ce va birui și cel ce va păzi până la sfârșit. Deci, frate și soră, nu contează că ai 40 de ani, că ai 50 de ani, că ai 60 de ani pe calea credinței. Până la sfârșit. Până n-am intrat pe port în cetate, frate și soră, să știți că încă nu suntem acolo. Pavel spune, mă lupt aspru, ca nu cumva după ce am propovăduit altora, eu însumi să fiu lepădat. Deci avem de neluptat până ajungem acolo. Amin. Doamne, ajută-ne să biruim. Celui ce va birui și va păzi până la sfârșit, îi voi da stăpânire peste neamuri. Amin. Frate și soră, nu o să fim în cer și nu o să dormim și o să cântăm. Stăpânire peste neamuri. Ai fost credincios în puține lucruri, primii este primirea 2 cetăți, a 5 cetăți. Frate și soră, vă așteaptă slavă, vă așteaptă autoritate, vă așteaptă glorie, vă așteaptă cerul, o să fim cu El, o să fim ca și El. Merită să ne împotrivim diavolului tare în credință. Merită să ne luptăm până la sfârșit. Doamne, ajută-ne să biruim, să ne luptăm după rânduiel, să ne luptăm cu sabia Duhului care este cuvântul lui Dumnezeu. Domnul Iisus a folosit cuvântul, scris este, să folosim ce e cuvânt. Să știm ce este cuvânt, să medităm la cuvânt. Asta e sabia Duhului. Cu asta s-a luptat Domnul Iisus și cuvântul este Hristos Domnul. Nu ne luptăm cu șmecherii, cu alte lucruri. Cuvântul, să știm cuvântul. Doamne, scris este că dacă 2 se vor uni și vor cere, li se va da. Eu și cu Stiv sau cu Grigore, Doamne, cerem, binecuvintează tineretul din adunare. Doamne, mântuiește-ne familiile. Diavolul vrea să ne fure copiii, să ne fure nepoții. Dar noi ne unim și în numele Domnului Iisus, bazat pe cuvântul Tău, îți cerem să-i mântuiești. Îi cerem să-i aduci în adunare. Îi cerem, Doamne, să fie aici pe scenă, cu mâinile ridicate, sub influența Duhului Tău, să mărească numele Tău. O, Doamne, lucrează, slăvit să fie numele Lui. Apocalipsa 3:21. Celul ce va birui, îi voi da să șadă cu mine pe scaunul meu de domnie, după cum și eu am biruit și am șezut cu Tatăl meu pe scaunul lui de domnie. Fraților, sunteți conștienți de ce vă așteaptă în cer și de ce ne așteaptă în cer? Nu se merită atunci să venim la adunare? Nu se merită să strigăm amin și aleluia și să ridicăm mâinile? Slăvit să fie numele Domnului! Încă unul și apoi mergem mai departe. Apocalipsa 3:5. Cel ce va birui va fi îmbrăcat astfel în haine albe.
Nu-i voi șterge nici de cum numele din cartea vieții și voi mărturisi numele Lui înaintea Tatălui meu și înaintea îngerilor. Ce spune cuvântul? Nu-i voi șterge nici de cum numele din cartea vieții. Asta înseamnă că dacă cel care biruiește are făgăduința că nu-i voi șterge numele, există riscul ca să ni se șteargă numele dacă nu umblăm pe calea neprihănirii. Dacă nu trăim neprihănirea. Deci e falsă învățătura care spune că odată ce te-ai botezat și ți-ai predat viața în mâna Domnului, de acum e mântuit. E fals. Până când nu ajungem acolo. Până când nu ne auzim glasul lui Hristos, că avem de luptat. Trebuie să fim neprihăniți. Iubiți frați și surori, în cuvântul Domnului o listă nu ne ajunge timpul să mergem peste cât de multe promisiuni are cel neprihănit. Neprihănirea noastră este dată din neprihănirea Lui. Neprihănirea noastră este dată de sângele Lui. Așa spune cuvântul Domnului. Pentru că prin El, după știința 1 Petru 1:2, mai dinaintea lui Dumnezeu, prin sfințirea lucrată de Duhul Sfânt, prin ascultarea și stropirea cu sângele Lui și astăzi suntem la masa Lui. Doamne, ne rugăm ca sângele Tău când astăzi, când stăm la masa Ta, să ne apropie pe toți. Dacă până aici am fost îndărătnici, dacă până aici am fost răi, dacă până aici am fost necredincioși, sângele Domnului Iisus de astăzi să facă să fim sfinți. Să fim în familia Lui și sângele Lui să ne sfințească, viața noastră să fie sfântă pentru că El este sfânt. Și numai El, numai sângele Lui ne poate sfinți. Iată promisiunile, dacă El ne sfințește și dacă noi trăim în neprihănirea Lui și respectăm sângele Lui și respectăm numele Lui și cinstim numele Lui. Proverbe 10:6. Pe capul celui neprihănit să-mi binecuvântări, nu blesteme. Proverbe 11:5. Domnul încearcă pe cel neprihănit. Deci, frate și surori, de aceea ajungem pe la spitale, de aceea câteodată avem probleme, că Domnul ne încearcă, vrea să vadă ce facem în încercarea noastră. Dar El este cu noi. Ucenicii au spus, Doamne, nu-ți pasă că pierim. Și Domnul era cu ei în corabie. Puțin credincioșilor. Domnul s-a ridicat și a certat vântul și marea. Și el s-a liniștit. Domnul este cu noi. Dar știți ce se întâmplă, fraților? Dumnezeu nu poate să asculte rugăciunile care noi nu le-am făcut. Noi trebuie să ne rugăm și să-i spunem lui Doamne, vindecă, Doamne, iartă, Doamne, izbăvește, Doamne, dă biruință, Doamne, binecuvintează și El vrea să facă lucrul acesta. Dumnezeu încearcă pe cel neprihănit, dar noi să ne încredem în El. Psalmul 37:25 îl cunoaștem, am fost tânăr și am îmbătrânit, dar n-am văzut pe cel neprihănit lipsit, nici pe urmașii lui cerșându-și pâine. Deci Domnul se asigură că dacă trăim cu El, să ne binecuvânteze și pe noi, și copiii noștri, și nepoții noștri, binecuvântați să fie numele Lui Dumnezeu. Psalmul 55:22. Domnul nu lasă niciodată să se clatine cel neprihănit. El ne ține tari. Tăria noastră este Domnul, slăvit să fie numele Lui. Frați și surori, Maleahii 3:18. Acum vedem că toți sunt la fel sau chiar ăia din lumea mea o duc mai bine. Dar iată că vine vremea, Maleahii 3:18. Când se va vedea atunci deosebirea dintre cel neprihănit și cel ce rău, dintre cel ce slujește Domnului și cel ce nu slujește Domnului. Și ce spune cuvântul Domnului? Că cel rău, el se teme întotdeauna. Și aveau și românii o vorbă. De ce te temi de aia nu scapi? Proverbe zice așa, 10:24. Cel rău, de ce se teme de aia nu scapi? Dar în celor neprihăniți li se împlinește dorința. Au dorința să fie, știu eu, să aibă casă mare sau mai multe case și Domnul împlinește dorința. Amin. Pentru că El caută împărăția, El lucrează pentru împărăție și Domnul binecuvintează din belșug. Proverbe 18:10, numele Domnului este un tur tare pentru cel neprihănit. El fuge și stă la adăpost în numele Domnului. Câteodată trebuie să fugi, că ești în primejdie. Diavolul te atacă, dar El este izbăvirea noastră. Mai este ceva, frați și surori. Și cel neprihănit cade. Suntem oameni. Proverbe 24:16, cel neprihănit de 7 ori cade și se ridică. Dar cei răi să prăbușesc în nenorocirea lor. Frate și soră, știi care nu se mai ridică? Ăla care stă jos. Dar dacă noi ne ridicăm în numele Lui, în numele Domnului, El este biruința noastră. Important este să apelăm la El, la sângele Lui, la mila Lui, la jertfa Lui, la dragostea Lui, la bunătatea Lui. Și El poate să ne ierte. Amin. Slăvit să fie numele Lui.
Credința, știți ce este? Neprihănirea noastră este dăruită de sângele Domnului Iisus. Acum, timpul trece repede și mai trebuie să predici o Fratele Steve, trebuie să cânte sora Claudia, trebuie să facem și la Domnului. Dar și de seară mai este seara și mai continuăm de seară. Iubiți frați și surori, haideți să ne credem tare în Domnul. Știm că El ne păzește, știm că El ne protejează. Îmi vine în minte o ilustrație din Vechiul Testament. Nebucadnețar, marele împărat al Babilonului. A făcut chipul acela mare și a poruncit ca toți, dregători, mici și mari, cârmitori, la sunetul trâmbiță, la sunetul instrumentelor, toți să se închine. Și erau acei tineri care ei au rămas alipiți de Domnul. Și chiar dacă toți au închinat, frați și surori, va veni vremea când toți din jurul nostru se vor duce după fiară, vor fi amântiți de fiară. Noi să rămânem cu El. Împăratul i-a chemat și le-a mai dat așa. Ce aud eu e adevărat? Acum, când veți auzi sunetul, să-L închinați. Și eu zis, împărate, noi nu ne închinăm chipului tău. Pentru că Dumnezeul nostru poate să ne scape. Dar și dacă nu ne scapă, noi tot ne închinăm. Pentru că suntem atașați de El, îl iubim pe El. Și cunoașteți ilustrația? Au ajuns să fie aruncați în cuptorul focului legați. Cuptorul încins de 7 ori. Cei care i-au aruncat în cuptor au fost arși de flăcările cuptorului. Și ei, deși au fost aruncați legați în mijlocul focului, se uită împăratul și zice, n-am aruncat noi 3, dar stăpâne, n-am împărate. Dar cum de văd eu 4? Și al 4-lea seamănă cu Fiul de Dumnezeu. De frați și surori, când vom fi legați, când vom fi aruncați în foc, nu știu ce fel de foc, să știm că Domnul este cu noi. Amin. Și Domnul nu trimite un înger, Domnul însăși este cu noi. Amin. La această mare lucrare, împăratul poruncește să-i scoată și de lege toți să se închine la acest împărat, acest Dumnezeu. E singurul Dumnezeu adevărat și cunoașteți. Și după aceea, după ce a văzut minunea aceasta mare, el are un vis. Și vede el copacul ăla care își crește până sus la cer și păsările cerului să-și puipule în el și e neliniștit de visul ăsta. Și cheamă ghicitorii și vrăjitorii și haldei și tot și nu pot să-i dea o tâlmăcire. Și atunci vine și Daniel. Și îl cheamă și pe Daniel și pe el îl numește Belșațar. Belșațar înseamnă Dumnezeul meu. I-a pus nume după Dumnezeul lui. Că el era deosebit de toți ceilalți. Și atunci Daniel îi spune, împărate, visul ăsta și tâlcuirea lui să fie pentru dușmanii tăi, nu pentru tine. Dar el a insistat și atunci i-a spus, Dumnezeu ți-a dat putere. Dumnezeu ți-a dat autoritate. Și toate acestea vin de la Dumnezeu. Amin. Dar pentru că acum și El îl îndeamnă, pocăiește-te, întoarce-te la Dumnezeu și poate că Dumnezeu își va întoarce planurile. Și Dumnezeu i-a dat 12 luni acest împărat și el nu s-a întors. Odată s-a uitat așa peste Babilon și a văzut. Babilonul avea niște ziduri, spune că istorici spun 6 care puteau să meargă unul lângă altul pe ziduri. Grădini suspendate în aer. Un lux pe care noi nu putem să ne imaginăm. Și să uite el, nu este Babilon pe care mi l-am zidit eu, cu puterea mea, pentru slava mea. Și chiar atunci au venit și l-au luat și l-au alungat după cuvântul Domnului. Și au ajuns pe câmp. Și au ajuns să-i crească părul și ghearele ca animale. Și au mâncat iarbă ca boi. 7 vremi. Și după 7 vremi, după cuvântul lui Dumnezeu, pe așa i-a spus Daniel. Când i-a venit mintea înapoi, că vedeți unde ne duce nebunia noastră. Eu. Așa. Și după ce i-a venit mintea înapoi și a ridicat ochii spre cer. Și mai mare lui l-a căutat și l-a adus iarăși și l-a pus împărat și el a mărit pe Dumnezeu. Și a dat slavă lui Dumnezeu. Deci, iubiți, frați și surori, ăsta e Dumnezeu care ridică
care coboară cu cine vrea. Dacă îl avem pe nenorocitul ăsta de Biden, e că Dumnezeu a îngăduit. Poate că în timpul ăsta noi trebuie să fim încercați. Dar tot pe pământul ăsta nu se poate face decât ce îngăduie stăpânul. Acum, Daniel era Belșațar. Dar a venit un alt Belșațar la împărăție, băiatul lui Nebucanețar, care într-o zi a invitat 1000 de mai mari lui. Și i-a zis să vină cu nevestele lor, să vină cu țiitoarele lor, să petreacă. Gândiți-vă acolo împreună și neveste, și țiitoare, și petrecere. Și a zis să aducă vasele care le-a adus tatăl lui, care au fost luate din templul Domnului. Vasele Domnului. Cine se atinge de vasele Domnului, frați și surori, Dumnezeu se atinge de el. Amin. Și în destrăbălarea lor au băut vin din vasele Domnului și în momentul acela s-a arătat o mână care a scris pe perete. Și când au văzut omul acela, au văzut Belșațar, mâna aceea, zice că șoldurile s-au desfăcut. Genunchiul a început să-i se bată de oaltă și fața i-a îndălbenit. Și a chemat la fel să-i se traducă și n-au putut înțelepții Babilonului, l-au chemat pe Daniel. Și Daniel a spus, numărat, cântărit și împărțit. De ce? El, de bună seamă, când Nebucanețar a dat porunca aia, cred că el a auzit. El a știut un Dumnezeu puternic, care e singurul Dumnezeu adevărat. Și el ce-a făcut? Petrecere, a decistit vasele din casa Domnului. Și chiar în noaptea aceea, împărăția a fost ruptă de la el, dată în Mezilor și Persilor, provenind de Darius, de 62 de ani și a luat împărăția și cu el l-a omorât. Pentru că n-a cinstit vasele din casa Domnului, n-a cinstit numele Domnului. Deci, fraților, în vremea ca aceasta, să cinstim casa Domnului. Aici este casa Domnului. Aici coboară Dumnezeu. Și toți sunteți vasele Domnului. Și mă uit acum, nu mă gândiți-vă și noastră, în dreapta și în stânga noastră, ce unicați sunteți toți. Să știți că vă urmărim din asta. Ne uităm la programele noastre. Când nu merge camera, trimite text. Iosua, ce se întâmplă? Sunteți vasele Domnului. Sunteți unicați. Împreună îl slujim pe Domnul. Împreună avem de ne lupta cu fiarele. Frații noștri în România s-au luptat cu fiarele comuniste. Fraților, noi avem fiare mai puternice ca comuniști. Dumnezeu să ne ajute să vină. Dacă Dumnezeu ne ajută să vină de seară împreună, vreau să vă spun alte lucruri care sunt miracol Domnul pe inimă, care sunt le văd foarte importante pentru vremea aceasta, dar luptați-vă. Luptați-vă cu eu nostru, cu firea noastră, să ne dăm cinste unii altora, să ne bucurăm unii de alții. Fraților, uitați-vă numai la noastră, ce biserică, sunteți o biserică binecuvântată. Și până la marginile lumii, să știți că să știe de Biserica Emanuel din Vorla, o biserică sănătoasă, o biserică bună, să rămână așa. Amin. O biserică binecuvântată, cu har, cu unitate, cu tineret, cu bucurii, cu descoperiri. Și Domnul să fie slăvit în această biserică. Glorie Domnului Iisus. Mă opresc aici și ca să continuăm. Slăvit să fie Domnul, un cuvânt foarte bogat, lăudat să fie Domnul. Mai vreau să spun prea multe cuvinte. Te rog, sora Emilia, să vin față, să aduci o cântare. Sora Gabi, la fel, ai pregătit? Hai te rog, sora Gabi, deci prima. Și apoi sora Emilia să cânte și sora Emilia o cântare. Și apoi rog și pe fratele Steve, vom ști cuvântul Domnului și apoi rog pe fratele Steve să spună câteva cuvinte și apoi vom intra în lucrarea aceasta de binecuvântare, de putere, de prezența Domnului. Gloria lui Iisus. Amin. Cântarea aceasta continuă cu mesajul fratului Dumnezeu. Am avut data pe care ne-am în vedere ce... Aleluia! Așa.
Dumnezeu, îi voi da să mănânce
mănânce din pomul vieții, din raiul lui Dumnezeu. Îi voiau să mănânce din pomul vieții, din raiul lui Dumnezeu. Amin.
și tu. Și eu și tu. Și ce vreau să vă zic din asta, înaintea Domnului, avem o masă. Cea mai mare binecuvântare care poate omul să o aibă în viață, să stie la masă cu Domnul Iisus. La masă s-a descoperit chiar și gândurile oamenilor. Câteva cuvinte aș vrea doar să vă spun. Prin ilustrația pe care o spun, fiecare să se pună în situația aia. Un frate a fost invitat de alt frate, haide să mergem, cum suntem noi prieteni. Iar mă uit aici și așa de bine ne simțim împreună, nici emoții, nici nimic, să poți să vii aici, să vorbești așa de liber, că vorbești fraților tăi. Pe când mergi în altă parte să simți o presiune, că nici nu poți să vorbești, nici nu poți, și ideile care le-ai avut să nu le poți duce la capăt. Dar binecuvintez această biserică. Iubiți-vă, să fiți binecuvântați cu Domnul. Și acesta frate a fost invitat cu celălalt și când s-au trezit la o persoană în casă, îl știa pe ăsta un om mâncăcios. Nu mânca nimic, le bea un pahar de apă. După ce s-a terminat masa, s-au dus amândoi și pe drum. Mă, dar eu te știu pe tine, care-i treaba, zice frate. În primul rând trebuia să-mi cer iertare de la el. Eu toată săptămâna am vorbit de el. Cum să mai pot să merg, să mănânc cu ea la masă? Toți care am vorbit de rău sau toți care am făcut întristare altuia în săptămâna care a trecut. Și eu, și tu, și eu, și tu, i-am străpuns mâinile Domnului din mare. Domnul Iisus o singură poruncă a dat. El a zis, n-am venit să stric sau nu am să împlinesc legea, dar vă dau o poruncă nouă. Știți de ce a fost nouă? Pentru că nimeni nu l-a văzut pe Tatăl, numai atunci când a venit Domnul, toți l-au văzut pe Tatăl. Știți că de aia a venit Domnul Iisus să ne-l descopere pe Tatăl. Eu cu Tatăl una suntem. Cine m-a văzut pe mine, l-a văzut pe Tatăl meu, spunea cuvântul Domnului, nu? Și noi, când ne permitem pe unul dintre cei mai neînsemnați, mie mi-ați făcut. Dacă aș lua și m-aș uita 4 lucruri aici de care aș putea să mă leg, Domnul Iisus în primul rând a știut că i-a sosit ceasul. Fratele vorbea, dacă ți-a sosit ceasul în seara asta, ai fi gata? Ai fi împăcat cu toți? A stat la masă cu cel care trebuia să-l vândă. Știți ce a făcut? I-a dat din pâine, din trupul său, eu sunt pâinea vieții. A stat la masă cu Domnul. Dacă tu cunoști pe cel care, ai putea să stai la masă cu el? De aceea Apostolul Pavel vine la Corinteni 11 și ne învață: cercetați-vă voi pe voi înșivă. Nu cerceta tu pe fratele sau pe fratele, că poate fratele cu fratele și-a încheiat. Cercetează-te tu pe tine însuși. Vedeți că noi ne îngrijorăm tot timpul de copiii altora și nu ne uităm la copiii noștri și poate sunt așa cum sunt, dar de altora știm să ne îngrijorăm. Astăzi stăm la masa Domnului. Amin. Și așa după cum vedeți pâinea aia, iubiților, pâinea aia reprezintă trupul Domnului Iisus, care suntem noi toți. Amin. Și s-a frânt ca fiecare din noi să luăm una și câte o bucată din trupul Domnului, că este frânt. Și când este frânt, fiecare ia bucată din el și noi toți alcătuim trupul Domnului Iisus. Vreați vrea ca Domnul în ziua de astăzi, chiar la cina Domnului, să facă o minune? Știți care ar fi cea mai mare minune? Unitatea care nu a Duhul Sfânt poate să o facă. Și o inimă mulțumită, ca să aibă un sfânt necurmat. Și atât cât suntem împreună, să lăudăm pe Domnul. Amin. Și fiecare să se uite, nu la foloasele lui, ci la foloasele celor de lângă el. Și să privească pe cel de lângă el mai presus. Doamne, îndură-te, Doamne, dă izbândă, Domnul să fie cu noi. Amin. Gloria Domnului. Haideți să ne ridicăm pe picioare, fratele Măciuie să conducina. Și rog pe fratele Mihai, pe fratele Grigore, să vină să ceară binecuvântarea. Fratele Grigore se va ruga pentru pâine, fratele Mihai peste rodul viței, iar apoi fratele Ștefan și cu fratele Gianca Nahai să ne împartă și să ne împărtășim cu trupul și cu sângele Domnului. Haideți să împartă. Și noi să ne cercetăm în fața Domnului
Așa spune cuvântul Domnului, să ne cercetăm și așa să mâncăm, nu să nu mâncăm. Fratele Grigore va cere binecuvântarea peste pâine, fratele Mihai peste rodul viței și noi stăm înaintea Domnului și cerem să ne învrednicească, să nu luăm pentru sânde, ci să luăm pentru viață, să avem viață veșnică cu Domnul nostru slavă, iar aici o viață în biruință și în mângâiere. Amin, amin. Tatăl nostru care ești în cer, în numele Tău, ridicăm această zi, Doamne. Amin. Și dorim ca binecuvântarea Ta, Doamne, să se răsfrâne peste ea. Te rugăm, Doamne. Să o transformi într-o și când biserica întreagă și noi ce stăm înaintea Ta vom gusta, Doamne, să simțim suferințele Tatălui noastre, Doamne, ca să trăim o viață mai curată. Lasă binecuvântarea Ta, Doamne, peste mine. Amin. Dă putere, Doamne Iisuse, scumpule. Pe cel ce e neputință, Doamne, ridică-l, Doamne Iisuse, și fă-l după o stare, după voia Ta, Doamne Iisuse. Amin, amin. Ascultă-ne cerințele astăzi, Doamne Iisuse. Ne-am adus copiii înaintea Ta, ne-am adus familiile înaintea Ta, am adus pe cei bolnavi înaintea Ta, Doamne, ascultă-ne în dragostea și în iubirea Ta, Doamne. Îți mulțumim că ne asculți, Doamne, și că ești cu noi până în veci. Aleluia, amin, amin. Neprihănitule Tată, în fața sfințenii Tale stăm noi răscumpărații Tăi. Aleluia. Îți mulțumim căci cu prețul vieții Domnului Iisus ne-ai răscumpărat. Aleluia. Îți mulțumim căci în sângele Domnului Iisus Hristos am primit iertare, am primit curățire, am primit sfințirea. Aleluia. Tată, în mâinile mele este rodul viței. Aleluia. Mă închin înaintea Ta cu bucurie, pentru că Te știu cine ești. Gloria ție. Ești Dumnezeu din veșnicii în veșnicii. Te rog, spune un cuvânt pentru fiecare din noi, sufletele ce suntem împreună. Să înțelegem căci așa o curs sângele sfânt a Domnului Iisus Hristos pentru noi. Iar noi acum ne împărtășim cu trupul și sângele Domnului Iisus. Acest sânge are putere. Te rog, binecuvântă întreagă biserica Ta. Te rugăm, Doamne. Te rog, sfințește-o și învrenicește-o, pentru ca această lucrare să fie pentru mântuire, să nu fie pentru ajutare. Amin, Doamne. Te rog, sfințește-ne, Tată, și astfel să putem să îndrăznim. Te rog, Tată, în numele Domnului Iisus Hristos, atunci când ajunge sângele Domnului Iisus în gura noastră, dacă este vreunul bolnav, sângele Tău care are putere să-l ierte, să-l sfințească, să-l vindece și să-l mântuiască. Căci mare ești Tu și mare puterea Ta. Tată, pentru toate lucrurile îți mulțumim. Amin. Te lăudăm pe Tine, pe Domnul Iisus și Duhul Sfânt. Amin. Rămânem în picioare. Rog pe fratele Ștefan să vină fratele Jean Camahai împreună cu frații să facă frângerea pâinii. Rămâneți aici, fratele Grigore, să împreună face frângerea pâinii, puneți roduliței păhărele și noi stăm în grup de rugăciune. Putem să predăm o cântare, într-o cântare și să ne pregătim sufletește să stăm la masă Domnului, să ne părtășim cu trupul și cu sângele Domnului Iisus. Mine
Știți, în Biserica lui Dumnezeu se împărtășesc aceia care au legământul cu Domnul în apă, prin botezul în apă, sau au primit botezul cu Duhul Sfânt. Spre deosebire, cei care nu se împărtășesc ocupă locurile, cei care ne împărtășim rămânem pe picioare, fratele Ștefan va veni cu pâinea, iar fratele Jean va veni cu rodul viței. Continuăm să ne închinăm și putem să cântăm. Doamne Iisuse, sfințește-ne, curățește-ne, Doamne, slavă Dumnezeu! Și biruințește-ne, Iisus a luat o pâine, după ce a binecuvântat, a frânt-o și a dat-o ucenicilor zicând: luați, mâncați, acesta este trupul meu. Apoi a luat un pahar. După ce a mulțumit lui Dumnezeu, i le-a dat zicând: beți toți din el. Căci acesta este sângele meu, sângele legământului celui nou care se varsă pentru mulți, spre iertarea păcatelor. Așa cum stăm pe picioare, îl rog pe fratele Jean Ursu să vină și să aducă Domnului mulțumire pentru prezența Lui în această zi în mijlocul nostru, pentru harul Său, pentru îndelemnul Său și pentru că ne-a permitit să mai stăm o dată la masa Lui. Mulțumim! Cu toate Fiul Sfânt, Doamne, suntem înainte ta, Doamne. Aleluia! Ești acel ce și începutul și sfârșitul. Aleluia! Ești acel ce cunoști gândurile care cunoști, Doamne, toate suprapusele pământului. Tu ești Dumnezeu Aleluia! Doamne, îți mulțumim că ești cu noi, îți mulțumim că ești prezent în biserica aceasta, Emanuel, Doamne. Aleluia! Sira sobe pote, Aleluia! Obera de Racobia se parte, por aleluia!
Doamne, binecuvintează fiecare inimă din locul acesta, Doamne. Binecuvintează fiecare frate și soră, Doamne. Cei ce au întins mâna, Doamne, spre farfurie, Doamne. Și, Doamne, a luat, Doamne, trupul și sângele Tău, Doamne. Îți mulțumim că ești prezent, Doamne. Glorifică numele Tău cel mare, Doamne. Pentru că Tu ești Tatăl nostru, Doamne, care ne porți de grijă în fiecare zi, Doamne. Pentru că Tu ești Domnul nostru, Doamne. Îți mulțumim, Doamne, glorifică numele Tău, Doamne. Te preamărim pe Tine, Doamne, că Tu ești Tatăl meu, Doamne. Îți mulțumim pentru Biserica Emanuel, Doamne. Îți mulțumim pentru fiecare suflet, Doamne, care este în locul acesta, Doamne. Îți mulțumim că ești mai departe, Doamne. Lăudăm numele Tău, Doamne. Lăudăm numele Tău, Doamne. Te rugăm, fii cu noi, Tatăl, Fiul Sfânt. Amin. Ocupăm locurile. Și pentru că avem frați lucrători aici, în față, frate aici, frate Grigore aici, frate Sonel aici în față, vrem